Bro! Bro, ce-i aia? Dacă vrei să apari în următorul meu episod, trebuie să completezi următoarele reguli în mai puțin de 10 secunde. Lasă un like la acest videoclip, abonează-te la canalul meu, activează clopoțelul bifând să ți se trimite toate notificările și scrie în comentarii literă cu literă, adică o singură literă pe comentariu fără să fii întrerupt, jocul tău preferat. Iar în cazul în care eu îmi dau seama din comentariile tale ce joc ai scris, vei apărea în următorul meu episod. O să leg de fiecare dată 4 oameni pe care o să-i pun în clip. Baftă! Salutare tuturor, mă numesc Marius Iancu și bine ați revenit la momentul așteptat de toți. Respectiv, astăzi vom reacționa la Life of Luxury și Really Needed Our Help But It Was Too Late. Respectiv, videoclipul pe care mi l-ați recomandat cei mai mulți dintre voi. Înainte să înceapă clipul, v-aș ruga să apăsați butonul de like și să vă abonați la canal dacă încă nu ați făcut-o, guys. Și haideți să începem videoclipul, pentru că am înțeles că e un videoclip super, super horror cu băieții de la Life of Luxury. Și având în vedere că, bă, de o săptămână toată mă spamează să fac reacții la videoclipul ăsta, haideți să vedem ce o să iasă și cât de creepy este videoclipul. Let's go, guys, hai să vedem. Bun. Ok, am primit de la o fată de 20 de ani, Amber. Ok. Ok, deci știi că, cum îi zice, din nefericire, unchiul lui Amber a murit acum câtva timp și prin posesie, să spunem așa, i-a lăsat moștenire, o proprietate, ceva. Ea, prin testament, a ajuns la ea, și ce zic, like, prin testament. Hai să vedem. Ok, deși că când s-a dus Amber să vadă proprietatea pe care a moștenit-o de la unchiul său, a intrat doar o dată în proprietatea și după a plecat de acolo, deoarece a văzut umbre și a auzit voci care, cum îi zice, care pur și simplu vorbesc așa încet în șoaptă și se zic, văd deja destul de ciudat, poate unchiul lui Amber nu este mort. Habar n-am, hai să vedem. Ca și cum deja am proprietatea pe care i-a lăsat-o, ce să zicem, casa aia care i-a lăsat-o unchiul ei, deja pur și simplu era cineva care trăiește în casa aia. Hai să vedem. Ok, a trimis și un videoclip pentru dovadă. Hai să vedem. Mamă, ce e asta, bă? Bro, ce e asta, bă? Bro, păi clar, bă, că, băi, bro, ce-i asta, man, ok, super, super ciudat. Bă, oh my god, băieți, deci casa era, te bărăsc că era abandonată și trăia cineva în ea. Hai să vedem ce se mă continuare, deși că au invitat-o pe Amber Ok, deci că au invitat-o pe Amber la ei acasă. Pentru prima dată au invitat băieții, deci au invitat-o pe Amber la ei acasă. Și după o să se ducă la presupusa casă care e bântuită și care e acolo cineva. Și o să stea peste noapte să vadă ce se întâmplă. Hai să vedem, guys, sunt super, super curios. Hai. Let's go. Okay, guys, so it's about 10:30 right now. Bun, e pe la ora 10:28, acum bărăs că trebuie să ajungă Amber. La 11 ar trebui să vină. Ok. Dude, I'm kind of scared about spending a night in that house. Let's just wait to see what she has to say about it, okay? Okay. Ok, deși că la deja acest frățiorul nostru e frică să stea în casa aia. La băieții ora 10:30 ar trebui să ajungă Amber pe la 11 și uite, adică în aproximativ 30 de minute. Hai să vedem. Acum bărăs că a ajuns Amber. Bun, bate cineva la ușă. Ok, ok, she's knocking. Sperăm că este ea, bro. Hai să vedem. S-a auzit un knock-knock la ușă, hai să vedem. Ok, bănesc că asta e Amber. Hi, Amber. Hi. Nice to meet you, Parker. Yeah, you can... Bine ai venit. Nice to meet you. Salut. So, are you ready to sit down and start talking? Yes. Okay. Aoleo. Mamă, voi vedeți că de... Bro, voi vedeți cum se comportă fata asta, să nu mai am observat. Adică a intrat în casă. Da, poți să intri în casă. Deci, bro, e super, super ciudată. A zis, ești, cum zice, ești pregătită să vorbești. Yes, yes, I am. Deci e super, super ciudată, hai să vedem. Hai să stăm jos și să vorbim. Deci e super de ciudată Amber asta, bro. Vă spun de acum. Hai să vedem. E super, super ciudat. Amber. Yeah, no problem. Ce că bine că ai venit aici, că, cum zice, să vorbim și ai zis, da, nicio problemă. Poți să ne spui mai multe despre chestia aia? Despre chestia aia, ok.
deci mi-a lăsat, cum îi zice, știi că unchiul meu mi-a lăsat casa în testament. A primit cheile acum o săptămână. Ok, s-a dus acolo să vadă proprietatea. A ajuns acolo, a închis ușa și s-a dus sus. Când s-a dus sus la etaj, a avut o, așa un feeling, un sentiment așa super inconfortabil. Ca și cum, corpul îi se terica, adică efectiv îi tremura corpul. S-a dus sus și a văzut ceva ce nu trebuia să vadă. Respectiv ce ați văzut și voi pe filmare, băieți. Ok. Ok, dar la al doilea etaj, hai să vedem. Na, și a văzut chestia asta, băieți, despre care... Deci sunt niște whispering pe care zice că nu trebuia să le vadă. Prima dată a crezut că era radiatorul. Dar era din ce în ce mai tare, s-a auzea din ce în ce mai tare. Deci ca și cum cine ar fi făcut sau ce ar fi făcut sunetele alea, a fi vrut ca ea să audă neapărat sunetele alea. Adică ca și cum bănuiesc că sub formă de supraviețuire, adică bro, asta e casa mea, fac zgomote ca să pleci de aici. Și ce zic, așa bănuiesc că a luat-o băiatul care a făcut zgomotele. Hai să vedem. Ok, băieții. Bro, ce se aude? Ce ai făcut după chestia asta? Abar mai știu de... Deși că pur și simplu m-am luat și ea, dar abia de mai știu ce s-a întâmplat. Și am început să alerg. De vedeți? A început să fugă neapărat. S-a dus jos... Bun, s-a dus în mașină și a început să plângă. Știi ceva ce vrei de? Ce că nu mai poate să duc acolo singură, bro. O frică e traumatizată. We need to drive to that house tonight. O să mergem acolo și să punem camere. Trebuie să ne dăm seama ce fac, gen cine făcea sunetele alea. Ok, băi, e destul de ciudat. Hai să vedem. E destul de confortabil să faci asta? Ce cam încredere în voi. Hai să vedem. Bun, chiar acum poți să pleacă acolo. Bună, băieți, hai că se duc acolo. Se duc acolo, băieți. Deci chiar acum se duc acolo. We begin driving to the house. Am început să, cum zice, să mergem acasă. Acolo. Și că chiar nu vrea să stea acolo. Ești ok, Amber? Da, are foarte multă anxietate chiar acum. Ok. Crezi că ești... ok, bro. Deci asta a întrebat-o. N-am mai văzut întrebarea asta la un video cât de la băieți. Crezi că sunt nebună? Și el a zis nu, bro, nu cred că ești nebună. Hai să vedem. Hai dar să conducem. Bun, hai să vedem ce fac, bro. Deci a întrebat-o dacă e nebună și a zis nu. Hai să vedem. Chiar să curăț, băieții, cum arată casa. This is it. Mamă, cum arată casa asta. Hai să vedem. Deci că e gigantică, spune Chester. Hai să vedem. Okay, so this is the entrance. Mamă, voi, bă, ce uși are, bă, gigantice, bă. Bă, și gigantice ușile. Let's go. Oh, smells. Mamă, deci că miroase acolo. Welcome. Ok, ci că să găsească o cameră unde ar trebui să doarmă și băieții se pun să pună camere peste tot. Hai să vedem. Okay, come on, let's go. Hai să vedem, băieți, ce o să facă. Au pus camere peste tot, au înconjurat casa cu camere. Hai să vedem. Ok, o să pună camere peste tot. O să pună o cameră și în subsol, bro. Deci e super, super ciudat, dar văd că nu e nimeni momentan acolo. Hai să vedem. Deci momentan nu e nimeni acolo, bro. Opa, se aude! Bro, s-a auzit ceva! Ok, ăsta a zis că și că a fost vântul, dar clar, băiția mai dă puțin în spate, s-a auzit ceva, auziți aici. S-a auzit ceva, bro, nu pot să dau seama ce s-a auzit, dar s-a auzit ceva, s-a auzit și voi, bro. Deci, s-a auzit ceva, dar nu știu ce. Bun, asta o să fie camera lor, o să pună o cameră și aici. O să pună o... Mamă, dar voi vedeți, bro, cum arată ușile, like, bro, uite, vedeți, acolo e spațiu sus acolo, vedeți? Mamă, ce ciudat arată ușile, zici că e o casă pur și simplu devastată sau ceva de genul. Acum o să pun o cameră și la Amber în cameră. Hai să vedem. Hi. Salut. Puteți să punem o cameră? Okay. În camera ta? Ok. Hai să vedem. Ok, o să pun una și acolo. Ok,
Okay, so we're gonna go to sleep now, just totally relax. We're gonna review the footage from the cameras in the morning, okay? Ok, deci chiar acum toți o să mergem la culcare și după ne trezim de dimineață și ne uităm pe camere să vedem ce se întâmplă în casă. Deci poți să dormi relaxată, i-a spus. Nu cred că poți să dormi relaxată, băi, ți-am eu o mică așa, mă gândesc că nu poți să dormi relaxată. Ăla zice că nu poți să dormi aici, a? Hai să vedem. Bun, hai să vedem. Camerele o să-și facă treaba, noi doar pur și simplu dormim în casă. Nu înțeleg de ce trebuie să dormi în casă, bro, până la urmă, da? Hai să vedem, băiți, ce se întâmplă. Au mers la culcare, hai să vedem ce se întâmplă în momentul de față, chiar sunt curios. Bun, asta e ora 12:34. Mamă, e bără asta, bă, destul de ciudată totuși. Ăștia băieții noștri sau amândoi am absolut, n-au absolut nicio treabă, dorm buștean, n-au ei băieții treabă cu nimica. Ok, ora 1:54. Nimica până acum, Amber a dormit și ea. Oh my god, bro, vedeți aia? Vedeți ce văd și eu, bro, ce e pohol? Ce e acolo, bă? Ce e acolo? Acum nu mai e, unde s-a dus? Our room, ok, ai camera lor, bro, ce se întâmplă? Cred că o să vină la Amber în cameră, poate e fantoma unchiului, bro. Bro, cine e acolo? Bro, cine-i? Cine-i? Bro, ce asta? Cine e asta? Bro, unde merge? Se duce la al treilea etaj? What? Are trei etaje și casa? What? Cred că acolo e camera lui Amber. Bro, cine-i femeia asta? The blast is coming. Deși că furtuna, nu furtuna, na, nu știu cum să tradu, să vorbesc și eu. The blast is coming. E, toată lumea trebuie să se ascundă. Bro, ce se întâmplă? Cine e asta, man? Băi, e super, super ciudat. Ok. Alright guys, so it's about 6:30 in the morning. Ok, ora 6:34. Dude, I did not sleep well at all. Ce că nu a dormit bine deloc. Deci bănesc că, bă, au supraviețuit noaptea momentan. Deci au supraviețuit noaptea, nu s-a întâmplat absolut nimica. Bun, hai să vedem. Trebuie să zic ca să vadă camerele cu Amber. Poate Amber nu mai e acolo, cum ar fi. Hai să vedem. Ba, uite-o pe Amber. Amber, you ready to review the footage from last night? Puteți să le uităm pe camere? Hai, bun. Deci Amber e ok, toată lumea e ok momentan. Hai să vedem. Da, hai să faci reacția să aibă când o să vadă ce s-a întâmplat pe camere, băiți. Bun, hai să vedem. O a pus pe optics. Nu se întâmplă așa de mult în camera noastră. Nici în camera ta. Dar acum merg pe hall. Check on the area where the noises were coming from. Du-te acolo de unde mergeau alea. Deci asta pe turf-ul ăla. Wait, dude, what's that? Bro. What's that person doing? Ce-i persoana aia, bro? Okay, Chester, how about we go upstairs and try to see what's going on in that area, dude? Let's go. Hai să mergem sus. Ok, deci bănuiesc că vor, cum îi zice, vor să vorbească ei în privat, că o zis Chester, hai să mergem sus acolo să vedem ce se întâmplă, like, complet irelevant că 100% femeia asta pleca de acolo, dar au zis Amber să rămână acolo, bănuiesc că vor să vorbească în privat fără Amber, hai să vedem ce spun. Bro, ce e asta, man? Looking for gun, deci se uită după fata aia. Adică toate ferestrele, toate ferestrele ar trebui să fie deja înăuntru. Ce-i chestia asta? Da, mă, bă, voi vedeți că dulapul sau bar, n-am ce e. E de fapt blochează o intrare într-o cameră. A, nu bookcase, e un dulap de cărți, hai să vedem. Ok. Why would somebody block a door? Bro, de ce cineva a blocat o cameră? Cumva un dormitor sau ceva de genul? Bro, e o cameră acolo. Ok, deci au găsit băieți ceva. Hai să vedem ce este. Poate de aici a venit fata. Ce fel de cameră e asta? Bro, what? Ce e aici? E un chest de metal. Mă, voi vedeți care chestie de aia cum e la spital, gen, când îți bagă oxigen sau sânge, bă, și are ceva negru, un lichid negru care se intre în sânge. Bro, ce e aia? Ce e lichidul ăla, bro?
Bro, it's like dripping. What? Bro, I think this is where she came from. There's a. Cred că de aici a venit. Uite, e o fereastră, cică. Bun, hai să punem... Deci mai stau o noapte, observ, și o să mai pun o cameră. O să mai pun o cameră pe aici. Deci o să mai pun o cameră. Ok, deci o să părăsească casa la ora 7 și după revin din nou diseară să mai dorm o dată să vadă ce se întâmplă. Ok. Se simt destul de nașpa după ce au văzut chestia aia. Bun. Deci o să vină 12 ore înapoi. Hai să vedem. Deci pleacă și o să revină, băieți. We go home for the day. Am mers acasă pentru o zi. Și după s-au dus înapoi pentru a doua noapte în casa bântuită. Okay, guys, bun, deci după ce au văzut ce au văzut, trebuie să își dea seama ce se întâmplă în casa aia. Ok, au ajuns la casă, hai să mergem înapoi. Puteți să ne ducem înapoi? Chiar nu-mi place asta. Ok, deci Amber vrea să dea înapoi. A zis că, bro, puteți să nu ne ducem deoarece, na, eu nu pot să intru acolo având în vedere că știu că poate să existe cineva care se uită la mine, știi ce zic? Adică nu mai e doar o presupunere, chiar poate să existe cineva care se uită la mine. Ok, well, we'll just go in there for tonight. Don't want to stay. Ok, deci o să mergem acum și dacă chiar nu vrei să stai, chiar nu o să te oblige nimeni să stai acolo. Hai să vedem. Ok, let's go inside. Bun. Hai că se duc înăuntru, bro. Sunt super, super curios ce o să se întâmple. Au pus camerele și sunt pregătiți să meargă la culcare. Let's go. Au pus una și camera lui Amber. Deci Amber a avut dreptate, 100% e cineva care stă în casa asta. Hai să vedem. Deci 100% ei știu că sunt în momentul de față, suntem aici, așa că s-ar putea să-i fi speriat și să nu mai fie aici. Da. Da, poate, cum zice, poate era cineva o homeless girl, adică de-asta... O femeie a străzii care pur și simplu credea că e locul abandonat și și-a găsit așa o mini casă. Hai să vedem. Nu crezi că... Ok, ce e asta, bro? A zis și că nu crezi cumva că acea fată a avut ceva de a face cu unchiul meu. Ok, bro, asta e destul de... Bă, o întrebare destul de bună, sincer, dar destul de suspectă totodată. Nu cred, cum adică? Care era jobul unchiului tău? Never mind. Ok, deci nu vrea să zică care era jobul unchiului ei. Nu contează, hai să mergem la... Ok, o să meargă la culcare, hai să vedem. Bun, destul de ciudată e bara asta. Deci asta zice, bro, eu cred că nu ne zice ceva, adică, se comporta destul de ciudat fata asta, hai să vedem. Deci, pur și simplu, poate doar e speriată și traumatizată. Hai să vedem. Deci e ceva super, super suspect în casa asta. Hai, ai închis-o și a noastră. Cred că n-a închis-o, bro, cred că a uitat. Hai să vedem. Bun, noaptea 2, băieți, ne uităm din nou pe camera, activitatea noastră preferată. Let's go, să vedem ce se întâmplă. Deci până acum putem observa că nu este nimic, e ora 1. Iar la Amber, la băieți, nu se întâmplă momentan nimic. Hai să vedem pe hall. Uite, asta e și camera aia. Super, super ciudată. M-am ora 4, peste 3 ore, deci la ora 4. Deci nu se întâmplă nimic momentan. Ia hall-ul. Uite, aceeași femeie, bro, încă o dată. Aceeași femeie. Dar pe unde a intrat? Aceeași femeie, dar pe unde a intrat, bro? Bro, ce face? Ochii, cineva a deschis aia de metal. Dar cine? A văzut că s-a deschis cufărul de metal, bro. Numai eu am văzut chestia asta. Uitați-vă. Gen, a arătat asta, după arată pe asta cum se mișcă și după cufărul de metal e deschis. Și ce zic? Dar ce s-a întâmplat? Deci vedeți, cufărul de metal e deschis, cine l-a deschis și pe unde a intrat aia? Deci bănesc că, bă, tare mie, guys, că asta a stat în casă tot timpul, știi ce zic? Adică nu intră numai la e în casă tot timpul și numai noaptea iese, gen, să se plimbe pe aici. Asta e la subsol. Ua, de ce se plimbă prin subsol? Bro, de ce se plimbă prin subsol? Ce e acolo?
Face ceva acolo. Bro, ce face? A scris ceva. A scris? Help me, ajutați-mă. What? A scris help me, băieți, voi vedeți? Mamă, bă, deci asta era cea mai imprevizibilă chestie posibilă, deci chiar eu nu mă așteptam la asta, bro. Deci asta e cea mai imprevizibilă chestie posibilă, asta, bănuiesc, deci asta are nevoie de ajutor, dar deci are nevoie de ajutor, gen, să-i găsesc o casă sau ceva de genul? Like, nu văd alt motiv. Hai să vedem. Bun, deci băieții la ora 4 au de aia cu help me, hai să vedem. Bro! Bro, ce-i aia? Bro, cine-i ăla? Aulă, mamă, să moară băieții mei! Mamă! Deci, de fapt, fata aia avea nevoie de ajutorul lor, bro. Adică ea era pur și simplu inofensivă. Și... acum bănesc că nu mai e, bănesc că a luat-o frățiorul nostru. Tuai, băieți, nașpa rău, bro. Nașpa rău, hai să vedem ce se întâmplă. Deci fata aia avea nevoie de ajutorul lor. Și bănesc că era tot o fata să zic care avea nevoie de ajutor. Dar văd că băiatul ăla a rezolvat-o, dar nu știu cine e ăla și ce vrea. Oh my god, a intrat la ea în cameră. Bro, a intrat la ea în cameră. Ce s-a întâmplat? Ok, ora 5 și 2 dimineața. Bădesc că acum se trezesc băieții sau? Da, ok. Ok, s-au deschis. Ok, deci o să-l dezească pe Chester și după pe Amber să se uite la alea. Hai să vedem. Chester. Ok, puneți ochelarii. Ce că nu e ceva ok, bro. Bun. O să se ducă acolo, bro. Chiar sunt curios. Bun, o să zic că să vadă ce face Amber. Cineva a intrat în camera lui Amber acum jumătate de oră, gen, pentru că la ora 5 și la ora 4 jumătate abia a intrat ăla. Așa că e să vedem dacă Amber mai este acolo, bro, și ce zic, hai să vedem, sunt super, super curios. Yo, Amber, your door's stuck. Bă, băieții, bă, eu nu vreau să mă gândesc că băiatul ăla care a intrat la Amber e acolo, să mă arăbeți, și acum o să sară la frăciorul nostru, deci nu vreau să mă gândesc la asta, deci fiți atenți, acum e un mare avertisment, pregătiți-vă de un jumpscare, deci pregătiți-vă de un jumpscare, atâta vă zic, pregătiți-vă de un jumpscare. Get up, we gotta review the footage. Trebuie să ne uităm pe filmare. Amber. Bro, ce se aude? Okay, whatever. Okay, whatever. Okay, ochii s-a așa plecat? What? Cum se face asta, man? Și cum unde e Amber? Uite, asta se întreabă, băi, unde e Amber, băi, ești terminat? Ce că nu voia să vină, se comporta foarte, foarte ciudat. Cum se comporta foarte ciudat, frate, că nici n-ai văzut-o. Ok, hai să se uite pe filmare. Nu uita nimica. Hai să vedem. Vreau să văd ce o să facă când o să vadă... Ok, am văzut o gândă pe asta, vreau să văd ce o să facă în momentul în care o să vadă că le-a cerut ajutorul. Se duce undeva. S-a dus sub sol. Face ceva acolo și acum să vadă că a zis aia cu help. Cred că scrie ceva, hai să vedem. Cred că și-a dat seama de cameră? Dude, help me! Ce că fata cere ajutor, n-are sens. Da, exact. Ce că fata e în pericol. Și acum vine băiatul. Trebuie să vezi ce face Amber. Ia uite-l. Și acum cărcă alea. Și acum o înhață. Dude, I don't like this. You think it's still here? I don't know. Cred că încă e aici. Come on, let's go. Hai să vedem. Deci am hoțat-o pe aia și acum cred că o să se ducă în camera lui Amber și o să-l găsească pe ăla. S-a zis de la subsol. Mamă. Something knocked on our camera. Cineva ne-a dat jos camera. What's down here? Ce e aici? Dude, did you hear that? Mamă, țipete! Țipete de la Amber! Țipete de la Amber, bă! What? Deci, stipete de la Amber. Bro, ce se întâmplă? Bro, nu e ok. Mamă, cere ajutor, bro, dar unde e? Bro, unde e Amber? Bro, ce faci, Amber? Ajutați-mă! Deși că m-a închis aici toată noaptea, trebuie să mă crezi. Let's go!
A zis, go, uite-l mă, uite-l bro, adică el era sub pătura. Mamă, cât de mare e, gigantic, efectiv. Bro, e gigantic. Bă, ăla nu-i om. Bă, e gigantic, bă, ce e ăla? Bă, numai om nu e ăla. Bă, efectiv e gigantic. De ce ăla numai om nu e, bro? Fugiți, bro. De ce efectiv ăla numai om nu e? Ok, au ajuns la mașină. Ce că... Drive. Bro, ce era chestia aia? N-am mai văzut chestia asta deloc. Ce era chestia aia? Ce făcea unchiul tău? Deci nu știe, nu știe. Ea e surs pe presat, observ. Bro, ce era chestia aia? Și că a mers acasă la noi cu Amber. Hai să vedem. She defused the terrace, her uncle was, and has since blocked our numbers. Deși că Amber nu le-a zis cine era unchiul lor și de atunci le-a blocat numerele de telefon și pe toate rețelele de socializare. Amber i-a blocat de atunci. Și aici s-a terminat episodul, băieți. Oh my god, scrieți în comentarii, chiar sunt foarte, foarte curios. Cine credeți că era unchiul ei, bro? Poate era băiatul ăla sau se ocupa cu ceva chestii murdare? Pentru că, bro, a fost foarte, foarte ciudat ce am văzut astăzi aici pe videoclip. Dacă v-a plăcut clipul și mai vreți episodul, de ce nu uitați să apăsați sonul de like. Eu am fost Marusiancu. Ne vedem când cu episodul noi. Pa, pa!